Baba, ce-a zis și tu? Salut urmăritorilor! Hai să trăiți bine, domnilor! Să punem aici să vedem. Trăim bine pe Londra aici. Pe Bristol. Anglia. Anglia. Fraților, am început un proiect nou. O casă dărăpânată, facem aur. Arăt că suntem la finish. Dăm un before în after. A, uite ce forță are Maurițiu. Zici că are 20 de ani. Să știe! Acu e gata. Uite, așa, baba, ce... Ia uite cum alergă. Acu e gata. Ui, gata, fratele meu. Hai că drumul. Unde ești, bă, mitrale? Ia bă, bă, bine aici. Acum o luăm. No worries, mate. It's for my followers. Followers? Yes, TikTok.